Salutare și bine v-am regăsit la un nou tutorial din Minecraft. Ok, primul rând vom deschide Minecraft. În următorul o să vă arăt cum să facem o schemă. Okay. Am mai multe hack-uri, unii nombre, dar după vă răscrie cel mai bun. Dăm play. O să vă arăt cum se instalează hack-uri. Așteptăm un pic. Da, așa o să ne arate. Chiar și păgăciu. Când vă apare asta cu update-ul, am dat odată, nu mai merge hack-ul. Deci dăm nu. Puteți scrie orice ne vreți, pentru că voi vă puneți ce ne vreți aici. Eu intru cu Zocher Axel și intru intrat. Dacă apăsăm pe CTRL, ne vor apărea asta. Și de exemplu, la combat, regen înseamnă regenerare. Haideți să închid pe buton. Ok, n-am nimic. În momentul în care veți face 8200 de dolari, o să vă cumpărați acesta. Uitați, de exemplu, eu am 10.000, da? Mi-ar trebui să-mi scadă, să mai am doar 2000 și ceva. Dar uitați, îl cumpăr, îl iau și când scriu money, ta-da! Și fără hack cu W râstă, trebuie să faceți 8200. De fapt, vă trebuie hack. Ăsta W râs, W râstă. Ok? Și când vi veți cumpăra, nu o să vă trebuiască hack. Hai să începem. Uitați! În stația cabilor! Yes! Am regenerare! Doamne! E bun! Am făcut ceva greșit. Da. Vreți să vă omorâți, scrieți dați Joker. Ne vom crea articolul ăsta. Păi e cel mai bun server. Vă arăta că punem un hack. Ok. Să vă mai arăt, vă voi arăta. Uite cu aia, puțină! Ăsta n-are hack. Pentru că-l pot împinge. What? Ce s-a întâmplat? Ei, cam atât a fost. Ne vedem data următoare.